Mahomed a sărit pe geam și de atunci lumea s-a schimbat. Așa am făcut și eu, melodia asta. Care Mahomed, mă? Arab. Așa. Deci melodia asta am făcut și am zis, bă, parcă simt așa că mulți hater din industria asta, bă, n-am știu, frate, nu știu, prea proști. Și am zis, mă, hai să fac o melodie, să îi întreb și așa, bă, unde dracu ți tu, știi? Și mi-a dat beat-ul Luxurii, mi l-a trimis așa pe e-mail, pe Yahoo și am zis, bine mă, o rupă beat-ul ăsta. Și a început-o, așa, în ce știu, a fost, trimite mesaj și a fost dedicat în slăv în ghetto. Deci, un vers clasic de-a meu, unde ți știu, adică n-ai nicio știu hatere, mai am cu hate, n-ai nicio știu. A fost dedicat în slăv în ghetto, adică mă, prin ghetto vă că te apreciază toată lumea, dacă ești în ghetto nu te știe nimeni. Fugi, acum, ascunde-te, veni după tine, știu că nu-ți convine, ia și druică la tine. Păi, aici e clasic. Te văd în ghetto, ce să fugi? Partea bună. 3 glanți în cap, 1 în stomac, la Grătâți Records, nu ai cum să pui capac. Păi, aici e simplu. Când te prind eu, dacă nu mai prins tu pe mine, ți-ai zis, băi, ia și Drake-ul. Te-am avertizat. N-ai vrut, ți-am dat eu 3 glanți în cap, 1 în stomac. La Grătâți Records, n-ai cum să pui capac. Logic. Te văd te ascunzi după copac, am pe mine un hanorac, bruși 3 sferturi, botoși în picioare, te băgam la răcoare, 7 metri sub pământ, ți-am săpat mormânt. Bruși 3 sferturi aici, asta e o memă de-a noastră. Cine știe pe rusul știe despre ce vorbesc aici. Cine a fost la Zoru pe live. După aia zic că nu sunt gropar, am la gâfular, oțelul galați, sunteți pișați. Mă, aici mi-am luat mult hate de la fanii adevărați oțelul, care respect. Numai că să înțeleagă, aici nu e un dis la oțelul galați. Adică nu zic am la gâfular oțelul galați, sunteți pișați, în sensul că bă, oțelul galați, sunteți pișați, voi, că sunteți voi proști. Nu, voi sunteți proști oricum. Da, aici fără supărare. Dar nu zic voi oțelul galați, sunteți pișați. Zic, bă, oțelul galați, sunteți pișați, așa, să rimeze, voi sunteți pișați, adică ăștia care mă pun eu cu voi, ăștia care dați cu ei mie. Și așa, degeaba încercați să ne surclasați. Mă scuzați, v-am promis că nu vă dau dis, însă te întreb. Mă, aici, eu v-am zis, n-aveți o șansă cu Grătâți Records, n-aveți cum să ne surclasați, degeaba încercați. Și am zis că nu mai dau disuri, dar am zis așa, să vă închid așa gura la hateri. Însă te întreb unde ți știu, după refrenul, toată lumea știe și gata. Asta e. Acum e setea. Deci, înainte să vă prezint, mi-e sete. Ce beau, vă întrebați oare? Da. Oare ce beau? Nu știu. Băutura oficială. Grătâți Records. I-a dat o mauia la pomană, a fost la închisă. Așa. Deci. Am sărit pe geam ca Mahomed. Păi bă, Mahomed a sărit pe geam și de atunci a început tot. Asta e. Care Mahomed, bă? Mahomed, mă. Care? Ăla, mă. Arabul. Mă la rău de la cățel. Păi dacă mânci câini, carne de câine, ți se face rău. Corect, nu mâncați. Parcă aș fi gigel. Parcă aș fi gigel. De parcă aș fi gigel, adică un om simplu, dar nu sunt. Deci mă ia rău de la cățel, de parcă aș fi un om simplu. Eu nu sunt. Azi go că mă bate, asta e mema aia cu azi go că mă bate, ăla. Stai cu minte, frate. Așa, mă, deci stai cu minte, adică cum mi-ați go că mă bate. Așa. Și orice că mai bubuiți că făria. Păi dacă bagi șoricioai că ești alt om, îți bubui creierul. Altă viziune. Altă viziune asupra vieții, altă perspectivă, dar nu una Deschide bună. ochii minții. Nu chiar așa. Ca o țigancă spre chilia. Frate, vreau să stau, m-am întrebat mulți și cu versul ăsta, eu nu înțeleg. Da, și pe mine, m-au întrebat mulți. Este vorba despre o imagine vizuală, că v-ați dat și voi seama, o imagine vizuală cu simulătoare unei țigănci care freacă un glob de cristal
Dar în loc să freci un glob de cristal, îți freacă chelia. Ca n-am cine la pulă, asta este o figură de stil. N-am cine la pulă, adică mă simt bine. Marius a luat în gură, păi Marius că o ia în gură mereu, orice ar fi. Sus pula. Așa e el, sus pula Marius, ești vai de morții tăi. Te lasă-mă să spun o întrebare ca să continui versul. V-am explicat acum versurile, acum misete. Ce mă, așa se cheamă melodia? V-am explicat versurile acum misete. Ce mă? Nu mă, tu te freci. Vezi, tu te freci.